Mulțumesc, Silvian. 21 de milioane de euro din bani publici pentru concertele de Revelion. Atât au cheltuit până în acest moment autoritățile pentru ca nume sonore precum Loredana, Vank, Carla's Dreams, The Motans sau Antonia să cânte în orașul lor în noaptea dintre ani. Digi24.ro a studiat contractele de achiziții directe prin SEAP și a făcut o centralizare cu cele mai scumpe spectacole din bani publici. Cum arată lista, ne spune Adina Nănău. Bun găsit! Până la data de 16 decembrie, autoritățile din România au contractat prin achiziție directă 5.896 de servicii artistice în valoare totală de 104,5 milioane de lei, ceea ce înseamnă aproximativ 21 de milioane de euro. O parte din acești bani se duc pentru concertele de Crăciun sau de Revelion, acolo unde publicul are intrare liberă. La Craiova, spre exemplu, primăria a plătit peste 105.000 de euro pentru petrecerea dintre ani. Aproape la fel de generoasă a fost și primăria din Suceava. Pentru concertul susținut de artiști cunoscuți în piața 22 decembrie, autoritățile au plătit aproximativ 90.000 de euro. Alex Velea și Ami vor cânta în noaptea de Revelion la Slobozia în piața Revoluției. Costul total al concertului plătit din banii Direcției de Educație, Cultură și Tineret Slobozia este de aproape 199.000 de lei, adică aproximativ 40.500 de euro. Loredana și bandul ei Agurida au un concert în noaptea dintre ani la Arad. Prețul plătit, 16.400 de euro. Fuego va cânta luna aceasta în două comune din județul Suceava, în timp ce autoritățile din Caransebeș și-au contractat recent, prin achiziție directă, un concert de 40 de minute cu trupa Carla's Dreams, pentru care a plătit circa 17.000 de euro, potrivit Digi24.ro, care a studiat contractele de achiziții directe prin SEAP și a făcut o centralizare cu cele mai scumpe spectacole din bani publici. Cât despre cântăreții consacrați, tarifele pentru concertele de Revelion pornesc de la 5.000 de euro și pot ajunge chiar și la 20.000 de euro. Mulțumesc, Adina. Discutăm acest subiect cu Robert Kiș, jurnalist Digi24.ro. Bună ziua, Robert, și mulțumesc mult pentru prezență. E pe distracție așa la final de an, văd, nu? E pe distracție și la guvern, că acolo se împart bani și la nivel local, tot așa, se împart bani către artiști. Da, iată contrastul acesta puternic între modul în care la final de an, și nu doar primarii cer bani și spun că nu au suficiente fonduri pentru a-și acoperi nevoile curente de funcționare ale primăriilor, de plată, salarii, pentru tot felul de investiții, pentru că fiecare comunitate până la urmă are nevoie de investiții, fie că vorbim de acele comune unde nici măcar nu au locuitorii apă, canal și utilitățile necesare și de bun simț până la urmă în secolul 21 și iată primari care dau foarte mulți bani pe spectacole, pe luminițe, pe foc de artificii, pentru că această centralizare pe care a făcut-o astăzi colegul nostru Cristian Șuțu este doar o mică parte, o mică imagine din toți banii publici aruncați în această perioadă a sărbătorilor de autoritățile locale. Săptămâna trecută a făcut un material despre banii pe care primăriile îi dau pentru iluminatul de sărbători. Din nou, sute de mii de lei care se duc pe iluminat festiv, dar multe dintre aceste fonduri date de primării sunt date pentru închirierea luminițelor, adică an de an vor ajunge să cheltuie și an de an cheltuie sumele respective. În loc să le cumpere odată. În loc să le cumpere odată, să le aibă pentru mai mult timp, să le folosească pentru următorii ani, că bănuiesc că nu expiră luminițele respective și dacă le cumperi anul acesta, poți să le cumperi și să le folosești și anul viitor. Sigur, au fost multe explicații care mai hilare din partea primarilor atunci când au fost întrebați despre luminițele respective. Unii spuneau că au cumpărat luminițe pentru că vecinul primar din cealaltă comună avea și el și atunci trebuie să aibă și comuna respectivă. Mai spuneau alți primari că, de exemplu, au găsit unii prestatori de servicii care instalează și închiriază luminițele respective, care sunt mai îngăduitori și le pun acum și le plătesc la anul. Așadar, găsesc tot felul de motive pentru a cheltui acești bani publici de care, vă spuneau, au mare nevoie, mai ales într-o perioadă în care vorbim cu toții despre reduceri, despre criză, despre criză energetică, despre tot felul de probleme, doar că la final de an, până la urmă, primarii cred că se uită cu un ochi și către anul 2024, pentru că urmează alegeri și
Astfel, probabil încearcă să și câștige inima și mintea alegătorilor când, în perioada sărbătorilor, le pun oamenilor luminițe, aduc câte un artist consacrat și astfel cheltuie din banii de care primăria are mare nevoie. Dar crezi că e o concurență între primării și cu spectacolele astea, că vorbeai de luminițe? Că n-ai cum treci dintr-o comună în alta și până la un punct avem luminițe dincolo. Nu se poate, că exact. E o chestie de respect până la urmă pentru primarul respectiv. Așa o fi și cu concertul, afli că merge la Iași nu știu care și evident undeva la Bacău. Foarte posibil, e bătaie mare pe artiști, pentru că până la urmă e o singură noapte în care trebuie să găsești artistul respectiv disponibil, să-l antamezi din timp, să îi plătești contractul. Dar chiar trebuie să-i contactezi totuși din timp, că oamenii, exact. Mai ales pentru această perioadă din an, ei sunt, au plin de contracte și depinde unde, probabil unde sunt bani mai mulți, nu? Am văzut și tarifele care sunt, chiar. Le puteți găsi și pe site-ul digi24.ro și vedeți acolo cam cât costă un artist pentru câteva zeci de minute de spectacol. Evident, în frig, poate. Evident, pentru oamenii din orașele, municipiile, comunele până la urmă respective, poate fi un eveniment la care își doresc să participe, să meargă la un spectacol și să vadă un mare artist pe scena din localitatea lor. Dar, repet, cred că până la urmă primăriile ar trebui să gestioneze mai bine banul public pentru că sunt într-o perioadă în care se plâng de aceste probleme, de lipsa fondurilor. Apropo de asta, cum crezi că va arăta 2023? În contextul în care taxele locale nu au crescut așa cum și-ar fi dorit, astfel încât să aibă un pic plus bani, cheltuielile evident sunt mai mari, salariile o să fie probabil mai mari, cum crezi că o să descurce sau cum o să arate decembrie 2023? Iarăși bat la ușa guvernului? Eu cred că vor bate mult mai repede la ușa guvernului. Cred că undeva în primăvară, spre vară, atunci când deja vor începe primele discuții despre prima rectificare bugetară, cu siguranță vom vedea primari care vor veni la guvern ca să ceară mai multe fonduri. Mai ales că, de exemplu, din ce știm, în legea bugetului de stat nu sunt prinse acele majorări ale salariilor pentru primari, pentru că încă nu e o lege care să ajungă la final și să fie promulgată, doar că solicitările primarilor de a avea salarii mai mari, cu siguranță vor fi îndeplinite până la urmă de guvern, pentru că știm cu toții și administrația centrală se bazează până la urmă pe voturile primarilor și anul 2024, un an electoral important pentru toți actorii politici, cu siguranță va fi un an care, sau un în care primarii vor trage greul și atunci trebuie recompensați dinainte să știe pentru ce vor trage în anul 2024. Mulțumesc foarte mult, Robert Kiș, jurnalist Digi24.ro, pentru prezența alături de noi.